Polițiștii Serviciului de Combatere a Criminalității Organizate Mehedinți, împreună cu un procuror din cadrul DIICOT, Biroul Teritorial Mehedinți, au documentat activitatea infracțională a doi bărbați bănuiți de comiterea infracțiunii de trafic de minori. Din cercetări a reieșit că în perioada februarie-martie 2023, o minoră în vârstă de 16 ani ar fi fost exploatată sexual de doi bărbați de 24, respectiv 28 de ani, fiind adăpostită în diverse locații. La data de 23 martie 2023 au fost puse în aplicare două mandate de percheziție domiciliară în localitatea Tismana, județul Gorj, fiind descoperite și ridicate mai multe mijloace de probă. La data de 23 martie 2023, procurorii Direcției de Investigare a Infracțiunilor de Criminalitate Organizată și Terorism, Biroul Teritorial Mehedinți, au dispus reținerea celor doi bărbați cercetați pentru săvârșirea infracțiunii de trafic de minori. Ulterior, la data de 24 martie, judecătorul de drepturi și libertăți din cadrul Tribunalului Mehedinți a dispus arestarea preventivă a celor doi bănuiți pentru 30 de zile. În cauză, cercetările sunt continuate sub aspectul săvârșirii infracțiunii de trafic de minori. Acțiunea a beneficiat de sprijinul grupării mobile de jandarmi Frații Buzești, Craiova. Facem precizarea că pe întregul parcurs al procesului penal, persoanele bănuite beneficiază de drepturile și garanțiile procesuale prevăzute de Codul de Procedură Penală, precum și de prezumția de nevinovăție.